Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, găsești oricând, gratuit, doar pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Bun. Un hoț, cineva care nu răspunde la mesaje, cineva care evită să comunice, este cineva care amână ceva anume. Dar mai văd aici că poate, știu eu, ai încercat să rezolvi o situație, poate lucrurile n-au mers, dar e clar aici că cineva se sustrage, poate de la o responsabilitate, poate de la ceva anume. E ca și cum în unele cazuri vă dați seama că așteptați degeaba un anumit lucru, pentru că e ca și cum, uite, tu stai aici, da, într-o situație ciudată, complicată și e cineva care pur și simplu fuge, da, nici nu vrea să audă, nici nu vrea să știe. Alții, nu știu, parcă voi vreți să fugiți dintr-o situație ciudată, complicată. Este o perioadă aici în care e un personaj ciudat în viața ta. Pentru tine avem drumul, deci uite, poate faci un drum către cineva sau aștepți pe cineva de la drum. Pe de altă parte, e clar un moment în care tu vrei să fugi dintr-o situație ciudată, vrei să-ți vezi de drumul tău, de viața ta. Hai să vedem drumul. Și avem aici asul de spade, 3 de bâte. O hotărâre legată de o călătorie sau este un moment în care, uite, ai luat o hotărâre să pui un pas înainte pentru tine, să te alegi pe tine, să alegi independența, să alegi claritatea în gândire, să alegi liniștea, pentru că eu simt aici foarte puternic faptul că ai nevoie de așa ceva. Pentru alții, văd aici că așteptați un răspuns de la drum. Uite, e un cavaler de cupe care se luptă aici pentru bucurie, pentru victorie. Cavalerul de spade, 2 de spade, e ca și cum fierbe, da, în interior și parcă ții niște cuvinte pentru tine. Poate fi și un moment în care ești mai incisiv, să zic așa, adică poate este o perioadă în care ești mai impulsiv, pentru că avem un rege de cupe, puterea, deci o persoană fără inițiativă, văd aici, o legătură pentru unii cu o zodie de apă, Rac, Scorpion sau Pești, dar văd clar și zodia Leu pentru unii. Deci o persoană care, știu eu, e prea melancolică sau e cu spatele, da, la această revoltă, la această situație. Pentru casa ta e cineva care te privește de la distanță sau este cineva care vrea să se intereseze de tine. Poate e cineva de la drum lung, da, care privește către casa ta, către inima ta. Dar mai văd aici că și tu îți faci niște planuri, fie privind o călătorie, fie niște planuri pe termen lung care țin de viața ta privată, de ideea de casă, de familie. Hai să vedem. Îndrăgostiții, 8 de spade. O legătură cu zodia Gemeni. Poate să fie aici și o relație cu probleme sau o relație în care sunt blocaje. Poate blocajul e legat de distanță pentru unii. Pentru alții m-aș gândi aici că este un moment în care vedeți lucrurile mult mai clar. Da? Parcă e ca și cum începi să-ți dai seama că o situație e blocată, e tensionată și atunci, uite, e ca și cum îți cauți ieșirea. Încercați să aflați mai multe lucruri despre un cuplu din jurul vostru sau despre persoana iubită. Uite, avem roata destinului, deci tu ești într-un moment de schimbare din punct de vedere personal. Văd aici un noroc pe care îl ai printr-o informație pe care o vei afla
legate de un cuplu sau legate de ideea de iubire. Mai vreau o carte. 2 de cupe. Deci poate afli că cineva are mai multe opțiuni sau poate să fie un moment în care conștientizezi că poate relația în care ești, da, nu e așa cum ai visat. Și aici ori poți să faci ceva, ori poți să ieși de acolo. Și e ceva ce ține de ideea de încredere. În curând, o ceartă aici pe care o văd, niște persoane care delirează pur și simplu, care nu văd foarte clar realitatea, dar poate să însemne, uite, și că în curând intri în contact cu niște oameni foarte ciudați. Avem 6 de bâte, 3 de spade. O decizie oficială care e cu dezamăgire, poate. Sau, pentru unii, poate să însemne și faptul că cineva pierde o victorie, da, din jurul tău. Uite, cineva care are probleme cu legea, cu actele. 4 de cupe, da? Deci o persoană care refuză sau cineva care este obosit, plictisit. Poate chiar vestea asta care apare te obosește, te plictisește, parcă nici nu-ți mai vine să faci ceva. Dar poate să însemne și faptul că cineva din jurul tău e supărat în legătură cu o situație care, știu eu, nu-i reală, deci e ceva ce e imaginar. Uite, avem spânzuratul, o legătură cu zodia Pești. Un blocaj, da, care e aici. Cineva care e blocat. În viitor, o femeie în vârstă, o femeie matură, este o prietenă, da, pe care o poți întâlni, o colegă, poate să fie și un moment în care tu vrei să stai singură sau este un moment în care vrei să analizezi lucrurile mult mai profund, vrei să stai tu cu tine. Opt de cupe. Da? Deci în viitor cineva care abandonează ceva, poate avea ceva programat și abandonează acel lucru. Judecata. Deci te revezi cu cineva drag ție. Sau pentru unii puteți să primiți o veste mare de la această femeie matură. Eremitul, o legătură cu zodia Fecioară. Eremitul aici poate să însemne și o legătură cu o persoană înțeleaptă, cineva care vrea să fie singură, cineva care vrea să se retragă, poate să fie cineva care are o experiență foarte mare de viață. Dar văd clar aici pe cineva care e puțin stresat sau stresată. Șapte de bâte mai avem. Femeia aceasta e foarte curajoasă aici și vrea să facă ceva pentru sufletul său. Sau poate vrea să lupte alături de tine. Ce nu știi tu, Constanța, deci e ceva care se menține, ceva care e constant. Deci ceva în jurul tău se menține, nu se schimbă cu nimic. Da? Hai să vedem ce nu știi tu. Faetonul, 10 de monede, o legătură cu zodia Rac. Cineva aici care continuă niște drumuri, într-o adunare de oameni, în casa cuiva, cineva care continuă niște drumuri legate de ideea de un teren, de o sumă de bani, o casă, o moștenire. Sau cineva care își dorește în continuare familie, își dorește stabilitate, își dorește copii. Turnul și asul de monede. Cineva care pune un pas înainte în legătură cu rezolvarea unei probleme, dar poate să reprezinte aici și o surpriză mare pe care cineva o are. Privind o luptă, da? Poate o luptă în casă, în familie, poate să fie și că cineva din jurul tău
Poate să treacă printr-o perioadă în care îi se dezvăluie anumite secrete. Cavalerul de cupe. Deci are legătură cu dragostea pentru unii sau are legătură cu cineva din jurul tău care ar vrea să se apropie de tine, doar că momentan trece prin niște schimbări, da? Trece prin niște probleme, să zic așa. Și uite, poate să fie cineva de la drum lung sau poate să fie cineva care caută, știu eu, tot felul de soluții pentru a rezolva o problemă. Magicianul. Deci poate e cineva aici care are mai multe opțiuni, cineva care încearcă să te convingă de un anumit lucru. Hai să vedem ce nu știi tu. Ei, avem aici gelozie, boală și surpriză. Deci tu nu știi aici că cineva în continuare e gelos sau geloasă. Cineva își menține, da, gelozia, cineva își menține tensiunile. Uite, e o persoană vicleană, da, care, știu eu, are o problemă în casă, în familie sau are o problemă la muncă. E cineva care e agitat. Avem aici o femeie matură, o ceartă și o pagubă. Deci cineva care are o pagubă, da, care are o ceartă. Și are legătură cu această femeie. Și uite, e ceva legat de un final definitiv. Pe neașteptate, cineva care suspină, cineva care își dorește foarte mult un anumit lucru, cineva căruia este dor de tine, mai poate să fie. Avem Marele Preot, Justiția și 10 de cupe. O legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. Pe neașteptate, eu cred că cineva aici se poate face o declarație cum că își dorește o familie cu tine, își dorește ceva stabil cu tine. Poate să fie și o persoană care își deschide inima în fața ta, da? Steaua, o legătură cu zodia Vărsător. Un adevăr, da, pe care îl afli, sau cineva care îți dă niște mesaje, poate online, da, pe un site de socializare. Dar e clar aici o persoană care știe foarte bine ce își dorește. Pentru alții văd aici, uite, o regină de cupe care îți spune despre problemele sale, îți spune despre o pierdere, despre o suferință pe care o are în suflet. Dar poate să fie și un adevăr pe care tu îl conștientizezi. Pe neașteptate. Avem un noroc neașteptat, noroc și tranziție, schimbare. Deci, uite, poate este vorba despre faptul că într-un moment în care tu suspini despre ideea de relație, de familie, uite, atunci poate să apară cineva, pentru că avem de 2 ori cartea norocului, iar apoi avem această roată care înseamnă tranziție, schimbare. Avem un bărbat matur, te vorbește cineva de bine, musafir și ești lăudat, onorat. Ce o să te mire? Speranța, deci cineva care speră foarte mult la un anumit lucru, sau poate o să te surprindă o speranță pe care tu o ai în legătură cu ceva și speranța asta poate să devină realitate. Hai să vedem despre ce e vorba. Ce o să te mire? Un as de cupe, deci o emoție nouă, o veste bună. 9 de spade, 3 de cupe. E o veste bună, da, care fie se lasă cu o celebrare, adică petreci, da? Poate și cu o prietenă, poate cu partenerul, vă bucurați împreună, pentru alții poate e ceva mai mult de atât, dar
ce o să te mire aici poate să însemne și o veste care apare și care îți creează foarte mari emoții. Uite, avem 4 de bâte, Marea Preoteasă, deci poate un secret pe care îl afli în legătură cu o petrecere, în legătură cu un eveniment sau o informație prețioasă care apare în viața ta la o zi mare sau la o zi sfântă, la o zi de sărbătoare. Și avem nebunul 7 de spade, deci cineva care reacționează așa într-un mod impulsiv sau poate să însemne și un adevăr care se află. Hai să vedem ce zice și tarotul meu până atunci. Speranța și avem veste bună, o veste despre un final. Ei, ce o să te mire este o veste bună pentru tine care ține de un sfârșit. Ceva care poate te-a păsat, ceva ce nu-ți plăcea. Și e ceva ce apare într-un mod surpriză și poate are legătură cu un drum lung sau cu o decizie pe termen lung. Ce o să te mire? Casă străină, scrisoare. O veste pe care o primești în legătură cu o casă străină sau în legătură cu o instituție. În legătură poate cu o nouă casă, pentru că uite avem aici realizarea dorințelor, deci e ceva ce tu îți dorești. Poate să fie și o veste legată de o instituție pentru noi. Să vedem ce zice acest oracol. Avem așa, un suflet pereche, o regină de gheață, este o femeie singură sau o femeie foarte rece, sigură pe ea, rațională, este o femeie care poate a fost într-o relație sau poate a fost căsătorită, cineva care se uită spre o colaborare, spre o relație, dar în alte cazuri simt eu că e ceva legat fie de niște acte, fie este ceva legat și de o instituție, ceva valoros, ceva de calitate. Avem un bărbat cu uniformă, deci este un bărbat foarte sigur pe el, este un bărbat serios, care știe bine să valorifice lucrurile din jurul său, dar mai poate să fie și o persoană cu o funcție importantă. Iar apoi avem bani, noroc, finanțe, iubire și conexiune sinceră. Da, deci surpriza aici poate avea legătură cu o veste bună care fie ține de partea profesională, fie prin intermediul, poate a locului de muncă, poți să cunoști pe cineva. Și avem așa, creștere spirituală, prietenie, internet, mesaje. Deci poate e cineva care apare prin intermediul internetului sau pentru unii are legătură și cu o prietenie strânsă care se leagă cu cineva din jur. Deci poate nu e neapărat de dragoste. Pentru alții e ceva foarte complex aici. Și avem aici un bărbat brunet, deci asta o să te surprindă pe tine. Un bărbat brunet care îți dă o veste. Poate un copil, un prieten, cineva din jurul tău, cineva de la muncă. Și persoana aceasta, uite, îți poate spune niște lucruri. Deci avem discuții scurte, da? Întâlnire, cină romantică, pasiune, deci cineva care te invită, nu știu, la o cină romantică, cineva care te invită să discutați ceva, cineva care te invită să îi fii alături. Poate cineva care îți spune ceva despre o întâlnire pe care cineva a avut-o. Să vedem ce zice oracolul lunii. Oracolul lunii spune așa, să te uiți la imaginea de ansamblu a lucrurilor. Avem o lună plină în Săgetător. Deci tot ideea de distanță, de spiritualitate, ideea de sinceritate. Iar apoi avem adu iubire în această situație, o lună nouă în Vărsător. Deci poate să fie un nou început total diferit. Este o creștere mare. Și avem așa, relația ta este testată sau relațiile tale pot fi testate. Lucrează cu fricile tale.
Sfârșitul unui ciclu este aproape. Deci ceva se apropie de final. Și e ceva foarte rapid, da, care se petrece. Visul tău are nevoie de un plan practic și de încredere în tine. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.